Acest gol este în proporție de 80%. Revăzut faza în care revedem faza în care Surdu a reușit deschiderea scorului. Pasa lui respins de Paul Pap. Geraldo Alves degajează balonul și a fost faultat fundașul. Iar antrenorul său era ca și acum Cristiano Ronaldo. A așteptat pe Alcantara să cadă, parcă a fost... Și mă uitam ce înseamnă încrederea. Surdu, convocat în zonă de Răzvan Lucescu. Pe la Brașov, nu trecut Surdu ratat din 2 metri. Aici aia... Delei la faza anterioară, Tătărușanu s-a descurcat însă admirabil. Iată la pe Romeo Surdu, cu fața către poartă, trece mingea de un adversar, continuă Surdu, să vedem ajunge la balon. Ce intervenție are Ioan Mer. Încă o dată acțiunea lui Surdu și centrarea sa îl căuta pe Bogdan Stancu. Foarte bună intervenție. 3 goluri în minutul 28. Tănase. Surdu, avem și noi șansa noastră. Balonul ajunge la Răduț. Hai Răduț cu centrare care ajunge bine. Surdu! Surdu! O nouă ocazie. Lui Benito, parcă cu nimic au venit aceste faze. E bine ca Steaua să prindă încredere. Nu se mai putea așa. Un sfert de oră. Doamne, Doamne, ce mare ar fi un gol pentru Steaua. Excelent a fost reluarea lui Surdu pentru fundaș. La mingea efectiv sare din băieții ăștia. Surdu, Surdu! Joc lipsit de orizont al Stelei. O incursiune pe... Angelov, Matei, sunt doi oameni în care... Avem și noi oameni în care mare. Romeo Surdu. 50 de goluri în Liga 1. A avut ocazii importante pentru Steaua. 2 create de el în timpul regulamentar și această șansă după centrarea lui Matei. În sfârșit o fază legată de Steaua. Viteză, nu a mai fost până acolo. 10 centimetri au separat-o pe Steaua de fericire. 1-0. Steaua poate mai mult, Steaua își poate reveni. Ca brazilienii sunt fericiți de margine. Hai Surdu, bucură-ne Surdu! Ce noroc am avut! Ce noroc am avut! E timpul să avem noroc și ofensivă! La început de stil în această seară, Luciu să ne împărățească tocmai acum. avem o Surdu în ofensivă și el a venit. Pe sub portarul de rezervă al celor de la Grasshopper, Ivan Benito, să nu uităm. Trebuie spus că ambele partide au fost decise în ultimele minute. Pasă pentru Surdu, aflat în poziție regulamentară. Surdu reușește să păstreze mingea. Surdu în fața golului, l-a driblat și pe Cuția, că este 1-0 pentru Steaua. Gol, opțiunea fostului atacant de la CFR Cluj și FC Brașov, însă vom avea nevoie de relor pentru a ne lămuri dacă Surdu a fost sau nu în poziție de offside în momentul pasei. Lopez Caro cum a protestat, a râs ironic la adresa asistentului Ionel Popa din Pașcani. Surdu s-a desprins exemplar de lângă Ugo Luz și apoi l-a triplat și pe portarul Kucer și a deschis scorul, însă destul de controversat momentul pasei din care Surdu a desfăcut viața ca jucător. Acum Surdu pentru Bogdan Stancu, foarte bună această deschidere. Bogdan Stancu ajunge la... Caro, o formulă ofensivă a Vaslui. Acum Răduț îi trimite lui Surdu. Surdu mai departe pentru Bogdan Stancu. Așteaptă balonul Cristi Tănase. Se întoarce însă Stancu, care preferă să joace cu Big Falvi. Acum ocazia Wesley. Răduț la recuperare, balonul pentru golul de 3-0 al lui Romeo Surdu. Dublă pentru Surdu și Vasluiul este în genunchi. Steaua are nevoie de un gol pentru... O nouă neglijență a apărării trupei lui Lopez Caro. Iată-l pe Goluz cum făcuse pasul înainte. Surdu a rămas complet liber în spatele său, însă nu este doar eroarea. Olteni doar pentru moment la Dorlevici, trage la Dorlevici,
Universitatea Craiova ar fi condus cu 2-0. Mihai Costea îi reproșează în continuare lui Ioan Onicaș semnalizarea care a dus la anularea acelui gol. Fenomenal șutul lui la Toplevici. O minge care a izbit stâlpul din dreapta porții. Iată, steliștii înscriu de 2 ori după ce mingea lovește. La 8 metri este blocat de Abrutar. Cum ar fi fost ca Pițurcă să dea lovitura tatălui său, Pițurcă junior, veteranul seniorului Victor Pițurcă.